Investigațiile continuă în cazul exploziei de la Iași, în urma căreia două persoane au murit și alte 11 au fost rănite. Anchetatorii au rămas la fața locului până la miezul nopții, iar astăzi cercetările au fost reluate dis de dimineață. Procurorii au dispus firmei de distribuție a gazului metan să facă mai multe săpături în zonă pentru a depista sursa pierderilor. După zeci de săpături și măsurători făcute în preajma blocului avariat și de-a lungul conductei principale de alimentare cu gaz, angajații companiei de distribuție spun că au găsit o posibilă sursă a acumulării de metan care a aruncat clădirea în aer. Este vorba de o fisură într-o zonă în care s-a făcut un branșament la conductă, fisură situată la aproximativ 200 de metri de bloc. Însă, în opinia lor, doar un expert poate determina dacă această scurgere a provocat acumularea din subsolul blocului care a dus la explozie. Sunt trei găuri în branșament. Cei de la EON suspectează că ar fi de la o altă avare a unui alt furnizor, a unui alt furnizor de utilități. Așteptăm cu nerăbdare verdictul specialiștilor și a celor de la Petroșan care vin mâine. Verificările în zonă continuă, alimentarea cu gaz fiind întreruptă pe alte 15 străzi din jur. În ceea ce îi privește pe cei doi soți răniți în explozie, care mai sunt în spital, medicii spun că au o evoluție ușor favorabilă, dar că oricând pot apărea complicații. Locatarilor li s-a permis și a să intre câteva minute în apartamentele avariate pentru a-și recupera o parte din bunuri, dar numai însoțiți de pompierii de la ISU. Chestii un capac la apometru, mai încolo alt capac, ăla e aruncat. Deci, acolo a fost punga. Bulacovski, care a murit, eu stau în parcela altă la parter. S-a dus, s-a dezbrăcat, deci calculăm, așa vorbim. A apăsat pe șalterul, sigur. Nu știam ce se întâmplă, m-a luat prin surprindere, venisem de la servici cu o oră înainte și panică, ieșisem din baie, am ieșit pe hol, am vrut să fug, era fum, nu știam ce să fac, am luat un halat, m-am dus într-un balcon, nu puteam, venea, incendiu era, se propagase foarte tare, m-am dus în celălalt balcon. Ați văzut, erau flăcările mari? Flăcările nu le-am văzut, am văzut doar fum și am simțit doar fum. Și de atunci mă ustur în gât și tușesc și zi și noapte. Inițial, primăria ar fi vrut să instaleze pilon de susținere a clădirii, dar reprezentanții de la Institutul pentru Securitate Minieră și Protecție Antiexplozivă din Petroșani i-au cerut procurorului să nu se mai atingă nimeni de bloc pentru a putea preleva probele. Ei vor ajunge la Iași joi la prânz.